Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 4 mai până pe 10 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragilor, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de lectură, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți aici, ca de fiecare dată și mă susțineți prin comentariile frumoase, prin gândurile bune și prin fiecare gest frumos care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez un călduros bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, și abonați-vă. În felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele. Cum de-al minteri, am nevoie de suportul vostru prin intermediul like-urilor și hype-urilor, acest nou instrument făcut de YouTube, pentru ca voi să vă puteți arăta aprecierea și plăcerea de a mă urmări. Sunt gratuite, așa că unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și acum, dragilor, haideți să vedem care este energia generală pentru această primă săptămână întreagă de lună mai. Și avem încredere și eliberează-te. Dragii mei, dragi, este o săptămână în care voi învățați poate să aveți mai multă încredere în voi înșivă. Poate să vă bazați mai mult pe voi, pe alegerile voastre, pe, cum să zic eu, chiar dacă nu aveți toate, există și incertitudini, există și lucruri nu tocmai clare, dar asta să nu vă oprească, să vă ascultați poate mai mult instinctul, să mergeți înainte, fără să vă lăsați blocați de tot felul de îndoieli, tot felul de, cum să zic eu, de incertitudini. Da? Este o energie de mai mult de stabilitate interioară, în care voi vă sprijiniți pe propria voastră putere și pe propria voastră experiență, poate chiar să vă eliberați de anumite situații, de anumite energii, de lucruri pe care conștientizezi că trebuie să le dai drumul. Dar ce nu-ți mai folosește să te eliberezi, să nu mai permiți unor emoții, unor situații mai vechi să vă apase și să vă apese, cred că am zis bine, se întâmplă, mai mi se întâmplă, să încurc spaniola cu româna și să conjug verbele un pic mai ciudat, mii de scuze pentru asta, dar ideea care este că există o energie în care de eliberare, de desprindere, în care pur și simplu voi acceptați schimbarea și lăsați ca anumite lucruri din viața voastră care nu vă mai sunt de folos să plece, pentru ca voi să faceți loc pentru noi începuturi. Avem numărul 12, numărul 29, 3 și 11, care poate să vă spună ceva sau să aibă o anumită semnificație pentru voi. Mergem mai departe, haideți să vedem. Am aici un mic blocaj. Haideți să vedem ce vine pentru voi, dragilor din Balanță, în săptămâna 4-10 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Bun.
Pe plan profesional, interesant, avem un 7 de spade, avem lumea, nebunul, magicianul, dragilor, cu excepția părții profesionale avem numai arcane majore, aici avem surpriza, interesant, ca și zodii. Și la zodii, mare atenție, pot fi zodii care să țină tot de voi, de harta voastră astrală, să aveți un ascendent. Cu aceste zodii avem Vărsător, Gemeni și posibil Taur, Leu, Scorpion și încă o dată Vărsător. De moment cel puțin. Acum, haideți să deslușim un pic aceste cărți. Clarificăm 7 de spade pentru dragii mei din balanță, săptămâna 40 mai. Clarificăm 7 de spade. Clarificăm lumea. Clarificăm nebunul. Clarificăm magicianul. Și clarificăm surpriza săptămânii pentru dragii mei din balanță. Le vom lăsa aici și vedem la sfârșit. Bun. Haideți să începem cu partea profesională. Partea profesională avem într-adevăr un 7 de spade și un 6 de monede. Dragii mei dragi, aș spune că sunteți într-o perioadă în care sunt șanse ca voi să primiți chiar o mică promovare sau o mică apreciere. Nu știu, că e de la colegi, de la șef, o recunoaștere pentru munca pe care voi o depuneți sau chiar și un rezultat pozitiv, dar care vine, cum să spun eu, printr-o laudă. Poate chiar și un mic sprijin ce ține de muncă. Dar să știți că totuși e cineva aici care nu joacă tocmai, are un soi de invidie, nu joacă, să zicem așa, tocmai cinstit. Există poate cineva care aparent are o anumită imagine sau scoate în evidență o anumită imagine, dar pe de altă parte umblă cu o caua mică, să spunem așa. Așa că fiți un pic de precauți. Voi, da, aveți șansa să rezolvați poate chiar o problemă importantă, ceea ce ține de cariera voastră profesională. Dar totuși există cineva care nu e tocmai transparent. Așa că ori în această săptămână va trebui să fiți ori voi un pic mai discreți în ceea ce vreți să faceți sau ceea ce vreți voi să rezolvați pe planul ăsta al muncii, ori să acționați un pic mai inteligent. Pentru că totuși este cineva care nu e cu totul transparent față de voi, nu e cu totul cinstită față de voi. În ideea poate că vrea să vă ajute. Fiți voi cei isteți. Fiți voi cei inteligenți. Da? În această săptămână. Fiți atenți la, nu știu, poate la limbajul trupului, la mimica feței, la, nu știu, la lucruri care pot scăpa în această săptămână. Pentru că vă poate ajuta. Mergem mai departe. Partea bănuților avem lumea și
și diavolul. Zodia Capricorn. Poate că aveți în cap să faceți un drum lung și când zic lung, lung, poate chiar într-o altă țară sau un drum foarte lung, să spunem așa. Ideea care este că pe partea asta a banilor, ori că cheltuiți banii pe lucruri care, în general, nu știu, vă aducă o anumită plăcere imediată, da? Sau vreți să câștigați niște bani într-un mod foarte rapid și asta vă face să intrați în situații financiare destul de riscante, poate pur și simplu din dorința voastră de a câștiga bănuții ăștia foarte rapid. Și asta vă împinge să ori să faceți o călătorie și asta să vă cam coste ceva bănuți, ori să vă culcați, sau poate dacă aveți ceva de vândut, proprietate, ceva care are o valoare consistentă în bani. Totuși trebuie să fiți un pic și aici un pic precauți, pentru că nu se știe niciodată. În general, diavolul când apare pe bani, de regulă, e de bine, dar asta nu înseamnă că nu trebuie totuși să vă luați și măsurile de precauție. Să știți că, în general, partea asta a banilor, când apare diavolul, există bani, dar cum vin atât de ușor pot să și plece. Cum vin, așa pot să și plece. Și sunt lucruri care, atât pe muncă cât și pe bani, să știți, e posibil ca voi să vreți să achiziționați ceva departe de casă, dar citiți și litera mică. Citiți și litera mică pentru că e mai bine așa. E mai bine așa, trebuie să știți cum să folosiți banii într-un mod cât mai eficient și chiar dacă există cam șanse 50-50, să spunem așa, ca situația financiară să se poată stabiliza, să existe, poate, cu o bună gestiune, să primești o posibilă recompensă sau să realizezi ceva major printr-o investiție în vreun proiect, dar, așa cum am mai spus, grijă totuși și la litera mică, grijă totuși și la ceea ce nu se vede și la ceea ce pare foarte glamuros, așa foarte strălucitor. Da? Atenție adică luați-vă în calcul și anumite riscuri și nu vă grăbiți foarte repede, da? Pe repede înainte, așa. Controlați un pic situația. Mergem mai departe pe planul relației, al cuplului. Avem nebunul vărsător, avem zodii de apă, rac, pești sau scorpion și cam atât deocamdată. La voi, dragilor, cineva aici este un pic mai rebel, să spunem așa. Este un pic mai rebel, dar, cum să spun eu, o rebeliune care există cum să zic eu, nebunul în general alături de un
un rege arată totuși o maturitate. Și la voi, mai ales cu 8-ul ăsta de cupe aici, la voi posibil să fie existat la un moment dat ori o perioadă de distanțare, ori o perioadă de reevaluare a relației. Poate că, mai ales cei care aveți poate și lună Venus sau poate ascendentul într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion, simțiți oarecum că parcă nu mai primiți acele sentimente, acele gesturi de afecțiune din partea celuilalt. Și apare această tendință oarecum de rebeliune, de revoluționară. Iar lucrul ăsta te duce cu gândul, nu, ce fac? Hai să reevaluez un pic situația. Da? Să vezi, să discuți sincer poate cu perechea ta, cu partenerul tău, despre ce nevoi aveți, despre ce limite vi se încalcă, da? Unii dintre voi e posibil să aibă tendința, poate în această perioadă, să plece fără niciun fel de explicație sau pur și simplu să evite conflictele importante, mare atenție. De ce spun conflicte importante? Pentru că de multe ori atunci când suntem necăjiți, supărați prea mult și se produce un conflict, e exact ca omul băut, da? Când e chiar și un proverb bătrânesc, omul la băutură spune adevărul. De ce? Pentru că nu are niciun fel de restricție mentală. Brusc devine curajos și varsă tot oful. Cam așa se întâmplă și când suntem nervoși sau când trecem peste o limită. Tindem să spunem ce ne doare atunci, de fapt iese tot veninul din interior. Și aici totuși ce pot eu să văd este că poate unii dintre voi chiar au trecut peste această etapă în care s-au spus ce era de spus, s-a discutat poate la modul cel mai sincer, poate s-au pus anumite limite, lucru care a făcut ca relația cumva să câștige. Ce să câștige? Susținere reciprocă. Posibil ca unul dintre parteneri, ori voi, ori perechea voastră, să fie avut un anumit succes personal care a contribuit oarecum la această energie de reconciliere, de reevaluare și de o direcție un pic diferită față de cea pe care ați avut-o până în prezent. Poate chiar și voi să fiți un pic mai echilibrați din punct de vedere emoțional și cumva să înțelegeți mult mai profund că o discuție calmă în momente dificile pot face lucruri bune, pot menține această armonie și pot chiar consolida legătura emoțională. Dar acest, de fapt, nou început reprezintă oarecum acea prospețime în relație. Da? Că posibil să aveți parte de o surpriză în această săptămână în cuplu. Nu știu, să zică perechea voastră, știi, hai să mergem, facem o excursie, nu știu, într-un loc în care îți place ție. Sau poate că, nu știu, tot felul de activități apare neobișnuite, dar care vă ajută să comunicați mult mai sincer unul cu celălalt. Faceți lucruri spontane și țineți cumva cont și despre ce vrea sau ce are nevoie sau ce simte și celălalt. Și asta este o chestiune reciprocă. O chestiune reciprocă în așa fel încât acest top de cupe, toate aceste nemulțumiri să rămână în urmă. Exact cum bine am văzut și cu această energie generală. Acum, haideți să vedem pentru cei singurei. Aici avem magicianul, 4 de bâte, Marea Preoteasă și un as de monede. Dragilor, pe voi vă paște o surpriză, dar pe care o țineți acolo pusă bine și nu o spuneți la nimeni.
Avem Marea Preoteasă, să știți că Marea Preoteasă este cea care știe o grămadă, dar spune oamenilor decât ce trebuie sau ce vor poate urechile altora să audă. Aici e vorba de o stabilitate. Voi vă jucați cărțile pe, cum să spun eu, într-o manieră foarte bună, ca să mă exprim așa. Vorbim de situații în care sunt inițiați, întâlniri, activități noi, vreți să cunoașteți oameni, dar nu oricum. Poate chiar voi inițiați anumite evenimente importante la care chemați grupuri de oameni sau pe anumite personaje care vă interesează, vă folosiți abilitățile în așa fel încât să atrageți acele persoane care sunt de interesul vostru. Da? Și asta o faceți cu ajutorul unui eveniment. De ce o faceți? Pentru că vreți pe cineva stabil, responsabil, care să aibă intenții clare. Și atunci creați această întâlnire cu acele persoane serioase care voi știți că vor o relație stabilă. Și să știți că această săptămână este o săptămână tare bună, ca voi să construiți o fundație solidă a unei relații. Da? Și asta o faceți ca să vă protejați. Da? E ca și cum ai spune, auzi, știi ce, până să mă implic eu emoțional, stai așa că eu trebuie să tatonez un pic terenul. Eu trebuie să cunosc persoana, chiar dacă nu, aparent este o persoană serioasă, este o persoană stabilă, mergeți pe ideea ce în mână nu-i minciună. Eu până să mă implic emoțional vreau să cunosc cu cine am de-a face. Este o energie specifică balanței, da? De echilibru. Surpriza, încă o dată, un 6 de bâte și îl mai avem, unde l-am văzut? Aici. Deci, categoric, va exista un succes, că e al vostru personal, că e al unei persoane de interes, este un succes personal și asta va fi surpriza săptămânii, indiferent pe ce ramură a vieții. Dar avem și un cavaler de cupe, avem o propunere, avem o decizie, vi se face o propunere importantă, mai ales pe plan romantic. Să știți că propunerea este sinceră. Că e pe plan romantic în primă fază, poate să fie și pe o altă arie a vieții, profesională, materială. Voi trebuie să luați o decizie, nu știu dacă zodia se repetă zodiile de apă, Rac, pe Scorpion, avem zodia Gemeni. Nu va fi ușor să luați o decizie, mai ales că e vorba de, cum să spun eu, de ceva la care voi ați muncit foarte, foarte mult și poate chiar ați făcut sacrificii. Dar în sfârșit, chiar dacă avem acest 10 de spade aici, tind să cred că este un, cum să spun eu, o eliberare. O eliberare, așa cum bine vedem aici, de ceva care veți trage o concluzie eliberatoare sau veți renunța la ceva ce oricum probabil că se termina inevitabil. Veți reuși în sfârșit să închide situații destul de dureroase sau care au durat pentru o perioadă lungă de timp în care voi ați fost foarte încărcați. Foarte încărcați și în sfârșit această eliberare, această concluzie necesară vine ca să închidă această etapă. În așa fel încât să voi să începeți ceva nou, mult mai curat și mult mai clar. Haideți să vedem și care este mesajul pentru voi. Ce mesaj important avem? Grădina Zen. Dragilor, mesajul pentru voi în această săptămână ne vorbește de nevoia de a-ți crea un spațiu calm. Da? Un spațiu calm, indiferent de ce se întâmplă în exterior. Practic e ca un semn că ai nevoie de o pauză, cel puțin mentală, dar și emoțională în același timp. Așa că soluțiile, dragilor, vin în momentul în care tu, dragă persoană din balanță, ești liniștit, liniștită.
Cumva este o săptămână în care, dacă pentru cine face practic acest gen de meditație, să meditați, să reflectați sau pur și simplu, nu știu, să vă deconectați de tot ceea ce v-ar putea stresa, de tot ceea ce v-ar putea crea o stare de agitație în corp. Cam ăsta este sfatul, mesajul pentru această săptămână, acela de a vă crea un spațiu cât mai liniștit, nu știu, să faceți ceea ce vă place vouă în momentele de tensiune, poate, și să nu vă grăbiți cu deciziile sau să nu le luați când sunteți nervoși, să le luați în momentele în care reușiți să vă liniștiți. Și în vorba lui tatălui meu, săracul, Dumnezeu să-l odihnească, care avea această vorbă: orice problemă ai avea, lasă-o pentru a doua zi, lasă-o să treacă cel puțin o noapte, ca tu să poți să o vezi cât mai clar și când ești calm, când ești liniștit. Pentru că așa la nervi putem lua o grămadă de decizii și putem face alegeri greșite. Se dovedesc mai târziu a fi greșite. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această săptămână de mai. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom revedea, de la mine numai bine și nu uitați, suflete frumoase, să lăsați ca dragostea, iubirea, pacea, liniștea și credința să vă însoțească la fiecare pas.